Hai, față în el mereu! Față în el mereu! Hai că... Hai Manela, 1, 2, tare Manela! Așa, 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 iarăși! Acum! Picior! Picior după aia! Picioare n-a dat deloc. Așa! Genunchi! Hai, finalizezi cu genunchi! Hai! Acum! Acum genunchi! Acum genunchiul! Acum Nu, că genunchiul! n-ascultă deloc. Așa, așa, așa! Genunchi acum! Acum! Genunchi! Bine, mă, papă! Bine, mă, papă! Bine, mă, Ce fericit! Hai, iarăși! Hai, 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 hai! Intră în el! Intră în el, nu lăsa! Așa, așa, așa! Hop! Genunchi! Hai, Marnela, hai! Stop, stop! Bine, Marinela! Că n-au. Zici tu, mă, când ești în ring, e altceva. Ce mă? Hai, mă, stai tu liniștit, mă. Când te băga pe tine în ring... Bă, ăsta-l bate, bă. Stai, mă, liniștit. Ce să bată? Îl bate cu ce mă întâmplă asta până la urmă? Care s-a bătut COVID? Ce să bată? Hai, mă, tu liniștit, mă. Așa! Așa! Bine, mă! Bine! Intră în el, tare! Bine! Bine! Foarte bine, foarte bine! Hai, hai! Picior drept sus! Picior drept sus! Așa! Piciorul drept sus, David! Bine, măi, foarte! Bine, Marinela! Hai, iarăși! Iarăși! 4, 4, Marinela! 4! Bine! Iarăși! Iarăși! 4, 3, hai! 4, 3, tare! Bine! Și 3! 3 după 4! Așa, așa, așa! Hai, du-te după el mereu! Bine! Hai, du-l! Genunchi! Finalizează cu genunchi! Bine, Marinela! Bine, Marinela! Așa, intră în el! Hai! Așa! Foarte bine! Picior! Picior, Marinela! Hai! Bine! Foarte bine! Foarte bun genunchi! Hai, hai, hai! Cu ce e mai multe, Marinela? 1, 4! 1, 4, tare! Și 4! Și 4! Așa! Perfect! Perfect! Intră în el! Hai! Picior tare sus! Dreptul sus! Nu vă bine! Bărbia în fie, Marinela, și dreptul sus! Bine! Hai! Iarăși dreptul sus! Hai, Marinela! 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 Hai! Igualită. Bine, Marinela! Amândoi, da. Tu nu te uiți, băi, Gic. P-am filmat, măi.